Al treilea mit de pe acest canal este cu pădurea Okigahara. Este o pădure din Japonia de lângă muntele Fuji. Acolo ci că se petrec fenomene paranormale și voci demonice care îți spun să-ți iei viața dacă intri în pădure. Dintr-o dată, dacă intri în pădure, mulți au spus că încep spiritele să spună să-ți iei viața și că copacii se vor face ciudați și drumurile care se vor încrucișa dintr-o dată. Ei bine, eu nu știu ce să zic despre acest mit. Dacă observați în fotografie, se vede să se ascunde ceva de lângă un copac, cu o față de urs. Și pe copac, parcă observați ceva. No. Deci, vă spun, pădurea aceasta este adevărată ca și cu pădurea Hoiabaciu. Și ea va urma după acest mit, în continuare. Deci, pădurea Okigahara, dar oricine va pune piciorul în ea, va sfârși tragic. Și pădurea se mai numește pădurea sprânzuraților. Pentru că oamenii acolo își iau viață, pentru că este cel mai bun loc pentru a muri. Mulți ați spus chestia asta. Deci, oricine pune piciorul în această pădure, va sfârși tragic.